Lui pe automat, e mai mare. Nu poți, lasă-l în pace, tu faci acolo poza. Vezi că de acolo Hai că se așează ca ora. Lasă-l mai în spate, Cioc. acolo! Pune-l mai drept un pic. Nu-i bine că roata ta e în dreapta în aer. Pune mai drept acolo să tragă de sus. Așa! Să-l spate acum drept. Drept. La stânga, stânga, Să-ți ia pungea dreaptă. Nu-i bine! M-am închis tot. Lăsați-l, mă, să încerce acum. Așa, Nu, să nu pierdă timpul, eu de-aia. Da, de fapt acum. Hai un pic! Bun. Hai acum! Hai,